Nu cred că mai pot să o mănânc pe apa ta. Dragii noștri, stați cu noi până la final, că urmează o rețetă. Wow! E foarte poftă de mâncarea asta. Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog! Noi suntem familia Mateș, Paul, Sara, Melissa. Scarlett nu este aici astăzi și Amza, vă zicem unde este. Mai târziu vrem să facem o chestie, să revenim puțin la obiceiul nostru de a găti. Împreună, exact. Numai că de data asta o să gătească Melissa și noi o să o ajutăm. Nouă ne-a gătit deja rețeta asta, este absolut superbă. Este tacos cu pui și cu tot felul de bunătăți. Ne-a făcut o surpriză odată și ne-a așteptat așa cu platouri pe fiecare și am zis, asta trebuie neapărat să o împărtășim și cu voi. Mozzarella! Astăzi a venit ziua asta în care o să facem împreună. Îmi pare foarte, foarte rău că nu știu Scarlett împreună cu noi, pentru că ea iubește tacos sub orice formă. Am luat până și avocado, deși nu este în rețeta lui Scarlett, nu Melissa? Este exclus, nu știu. Eu Trebuia să mai luăm coriandru, dar de asemenea nu le place coriandru. Oricum, noi o să vă lăsăm în descriere rețeta, o să vi-o zice pe parcurs și neapărat când o faceți să ne dați tag pe Instagram, pentru că ne crește inima de bucurie să vedem că și voi faceți acasă, că despre asta e vorba. Rețetele pe care le împărtășim cu voi nu sunt doar așa niște rețete, pentru că tot internetul este plin de rețete de mâncare, adică chiar ai nu vă învățăm ceva nou, gen, nu? Nu, ce vreau să spun este că sunt gusturile noastre pe care vi le împărtășim și vouă. Vom marina puiul, adică noi suntem... Polio. Eu știu foarte bine să tai pui, dar... Hai să-l fac eu, da? L-am spălat foarte bine puiul și nu suport aceste chestii tendoane. Nu le pot vedea, trebuie neapărat curățat bine. Da? De tot ce înseamnă zgârci. La rețeta noastră nu vom face... Ia uite. Ce facem? Este cuțitul de samurai din Japonia. Da. Cuțitul tău. Bă, ăsta e cuțitul meu. Bă, nu! Băi, strici vârful, băi! Ăsta e un cuțit mega valoros, pentru că este primit de ziua mea. Deci, guys, vreau să vă spun ceva, părinți dragi. Dacă vreți ca să aveți copii care să gătească când cresc puțin mai mari, când i-am în casă, sunt tot așa pe stres puțin. Mi-e frică. Bun. Dacă vă doriți să aveți copii care să gătească când cresc mai mari, vă recomand să-i lăsați să gătească când sunt micuți. Adică să nu le spuneți, vai, nu atinge că te murdărești, vai, nu atinge că te... Lasă-mă că fac eu mai bine. Aoleu, da, deci nici chiar așa cu cuțitul, nici chiar ca mine. O medie între oamenii care nu-și lasă deloc și oamenii care... Tata, ține bine. M-ai lovit. Ieri era să-mi rup degetele. Ideea e că dacă vă lăsați copiii să gătească când sunt micuți, să se murdărească, să încerce, să le scape pe jos, să facă mizerie, să vă încurce prin bucătărie, când creșteți vor fi beneficii foarte mari. Deci Melissa efectiv nu știu când a învățat să gătească atât de bine. Gătește extraordinar oricând poți să te măriți, mama. Yes. Puneți, uitați, filmați fasola. Da? Asta e o fasole. Eu am crescut-o. Deci, la mine toate chestiile sunt foarte freestyle pe care le fac în bucătărie. La fel ca și la mine. Da, exact. Deci ce îmi place mie, pun în mâncare și... No. Deci, acum mie îmi place orice când fac pui să-l marinez, pentru că este superior, de fiecare tip mult mai bun, este mult mai juicy. Adică carnea marinată, te referi? Da. Haideți să vedeți și voi ce face Scarlett și noi. De 2 ori, e de 3 zile plecată, mâine vine, abia așteptăm. Servus, guys! Deci acum sunt în autoroată, în drum spre casă și am auzit că părinții mei acum fac taco. Deci, să vă zic așa ce s-a întâmplat. Eu am fost într-o tabără, fără părinții mei, care eu și bunicii
Aici stăm eu și verișoara mea, acum ne uităm la un film. Ce? Poți să tai tu usturoiul. Eu nu-mi place să tai Hakuna usturoi, Matata. că îmi put mâinile 3 zile și mă scarpin un pic, mi se face vomă. Băi, am cumpărat un usturoi românesc, cred că v-am mai zis că... Uite, domnilor și domnilor, o să apar în curând un pic. De ce? Ce faci? Merg până afară și mă joc. Ok. Am vrut să zică că Am vrut să zic că o să dispară de o pe să vlog, dispară da? puțin, dar nu o să dispară de tot, deci nu vă... Eu am crezut că o să facă ceva și... Că vrea să ne arate ceva, da, nu? da, da. Bă, v-am mai zis că am alergie când văd usturoi din China. Deci, efectiv, mă enervez. Eu mă enervez destul de greu, dar Ăsta e românesc și foarte uscat. chiar mă enervează să văd usturoi din China. Bă, dar nu știm să creștem usturoi? De îl cumpărăm din China. Acum este timpul să marinăm puiul și punem usturoi, nu vreau să-l ating. L-am atins un pic. Tu, come on. Așa. Zdrobim niște usturoi. Nu știu cât, sincer, n-am gramaje pentru voi. Cam... Da, să După zicem așa, preferință. la jumătate de kilogram de pui, 5 căței de usturoi de ăștia așa puternici. După aceea punem puiul într-un bol. Tot. Tăiat cu bulețe și vedeți că sunt niște fibre linii, nu mai... Asta nu mai știu, ți-am spus-o eu odată. Da, mi-ai zis. Puiul, nu știu dacă se vede, are niște fibre. Aici, de exemplu, merge așa. Cea mai bună tehnică când tai puiul ca să rămână sucul și apa în el este să nu tai pe fibră, să tai cum merge fibra, ca cu valul. Vedeți, dragilor, ce învățați când sunt mici, când cresc mari, te mir că știu. Avem aici cuburi de roșii și punem la fel, cam după ochi, nu știu, așa. Jumate de can, de cutie. Jumate de conservă, Da, de conservă. Puiul cât este? 500 de grame, jumătate de kil. Ok. Așa, niște iaurt. Scuze, mama, că n-avem iaurt. Mami, iaurt de casă. Da, la nu iaurt, tu ai chefir. Iubim iaurtul lui mama, dar nu e că o să chestia așa ați văzut voi cu ciupercuțe, să-i dați follow pe Insta. Aveam iaurt de casă făcut. Dar nu iaurt, e chefir, e Nu, mami, lichid. ăsta este iaurt. De preferat este să puneți iaurt de casă. Mie îmi place să pun și niște paprika, că îi dă și culoare drăguță și niște aromă. Nu știu, așa, random, după ochi. Două teaspoons, 2 lingurițe mici. Piper. Piper proaspăt măcinat. Am, asta e mare diferență între piperul ăla la măcinat direct și ăsta. Niște sare. Uite asta. Asta e sare de la Pride, Sau sare celtică. sare naturală. Sau sare celtică. Dă un col de sare celtică, asta e românească de la Pride. Din aia nei odată, exact piatră tocată. Și mie îmi place să pun pudră de usturoi în orice și dacă pun usturoi proaspăt și usturoiul proaspăt e superior, normal. Noi o să lăsăm puiul la marinat cel puțin o oră. Ideală este să stea până a doua zi ca să se marineze bine de tot. Ideea este că până se marinează puiul, vreau să vedeți cum Sara a tuns-o ieri pe Melissa și a aranjat-o pentru prom. Fetele sunt sus. Sara o pregătește pe Melissa de prom. Nu știu dacă ați văzut voi filmele americane când ei merg la o petrecere, nu știu cum să o numim, așa, cu toată școala și mănâncă cake și se fac tot felul de jocuri și un fel așa de bal, să-l numim. Nu știu, nu e ca balul la românesc cu hip-hop sau cu manele, e ceva mai elevat așa. Să vedem puțin ce zic așa ele pe secret. Ce vreau. Da. Nu scărbani, dar nici prea mici să nu se observe. Dar o să-ți pară părul puțin, să știi. Hei! Hey. Hello! Ce faceți aici, Ișa? Dragii mei, eu am o fetiță Frumușică care este foc. foarte mare și are prom astăzi. Adică un fel de bal. Nu balul bobocilor. E bal mascat. Cum se numește prom? Bal mascat, Melissa se maschează în prințesă azi. Exact! Într-o Nu prințesă. este chiar bal mascat.
Dar ce e, iubita? Ia, explică E tu. bal, dar nu are, pentru că școala noastră e foarte mică, nu avem din aia balul bobocilor. Avem cu tot liceu care vin la prom, suntem nici măcar 50. Curiozitatea mea, adică cred că mai mult a voastră, că eu știu ce se întâmplă acolo, că de asta poate să meargă, dar ideea este curiozitatea voastră, nu? Melissa, ce se întâmplă la prom? Ce e diferit față de un bal românesc? Nu știu, că n-am fost niciodată Păi să nu-ți la miști capul, românesc. iubita mea? Nu? Că altfel va trebui să stai numai cu capul așa la prom. Dar nu știi cam cum merge la balul românesc, cam cum se merge. Câte am auzit eu, dar nu știu. E cu băutură și cu muzică proastă și chestii de genul. Și la noi, mai ales din pricina faptului Da. că școala noastră este creștină, e foarte ok, adică e clean, curat. I-a pus, da, oamenii ăștia care gătesc aici și smuți. Bă, ăștia nu vorbesc nimic unii cu alții. Da, și mie îmi dau relaxare că lucrează, știi, și nu vorbesc, dar n-aș putea să fiu atât de mutălău. Deci chiar să lucrăm o zi întreagă și să nu vorbim unul cu altul. Ăștia așa, lucrează în continuu, dar rar îi văd vorbind. Da, știu, numai că, de exemplu, când lucrăm, tu ai mult mai puțină nevoie de comunicare decât mine. Eu sunt genul ăla care aș povesti chiar și la film, apoi când lucrez iubi, când mergem la grădina. Dar stați pe fază, pentru că săptămâna viitoare anunță ploaie, dar nu știu cât să o mai amânăm cu grădina. Trebuie să ne apucăm de muncă la grădină. Am construit deja paturile supraînălțate și trebuie să punem răsadurile. Știu că cei din sud și de prin zone unde e cald le-au pus de 2 luni. Știu. Bă, dar la noi, în vârful dealului, încă stau cu căciulă și e frig, frate. Plus că a trebuit să ne ocupăm de autobuz și de alte chestii pe acolo, pe la teren și nu am avut efectiv timp. Dar am zis că săptămâna viitoare ne luăm toată familia timp și mergem să sămânțăm, să punem răsaduri și să facem. Ferește! Că mi-am amintit, oribil. Băi, pentru ea e oribil că face în grădină. Băi, cei care stați la țară, de adevăratele, vă rog frumos, lăsați un mesaj de încurajare Melisei și spuneți-i, Melissa, e fain ce zice tatăl tău și ce își dorește chiar și mama ta, își doresc bine pentru tine, să înveți, să grădinărești, să astea. E o moștenire foarte faină. Da. Dar vorbim mai multe despre acest subiect curând, săptămâna viitoare sper, cu toate că anunță ploaie. Eu sunt foarte, foarte sigură că Melissa o să-i placă. Și eu cred. E foarte satisfăcător. Adică punem o muzică faină, povestim, ne facem un ceiuț. Da, asta e partea romantică a grădinăritului. Putem să o facem în felul ăsta. Nu trebuie să fie ceva îngrășământ. Da, dar e deja îngrășământ. Eu nu fac. Dar nu miroase. Auzi, Melissa, crede-mă, nu miroase. Fac să fac caca, chiar așa nu pot. Sorry. Chiar. Melissa nu miroase, crede-mă, tu știi că și eu sunt sensibilă la astea. Dar nu așa sensibilă ca mine, eu am Ți-am luat mănuși roz. Asta Da. îmi place. Ți-am luat mănuși roz. Contează. Am folosit balegă de oaie, numai că e foarte veche. Fără să audă, iubi, mă. Dar e veche, e transformată în pământ deja. Haideți să vă arăt o sămânță pe care a pus-o Amza și pe care vrea să-și o transfere. Câtă satisfacție îi dă lui această mică plantă, asta de aici. Deci, asta este plantată de Amza. Ia uite, el și-a scris acolo, fasole. A pus el o fasole și uite cât a crescut. Da, toți au uitat, dar de ce nu înflorește odată? De ce nu face peste ei? O să mergem săptămâna viitoare să punem sămânță și răsaduri la teren. Vii și tu să-ți pui un strat? Nu? Nu mă pricep. Bunica e de la oraș și e mai mult cu studiu, cu asta. Ce părere ai tu despre grădinărit? E prea sus, nu știu dacă va rezista pământul, să nu ia apa, să ducă, nu știu. Am pregătit straturile bunii, am făcut straturi speciale. Ploaie torențială, cum a fost aseară, aia strică recolta. Da. Dar dacă are o copertină. folie căurit așa ca niște, Da. aia nu mai strică. Acum știți cum e? Noi trebuie să învățăm. Da? Noi învățăm, e primul an. Melissa s-a pregătit pentru acest bal cu rochiță, pantofi, e un pic dezamăgită că și-a dat comandă de niște pantofi și nu sunt ce trebuie, așa-i? Da, sunt niște sandale mai elegante, dar nu-mi place deloc. Nu, și acum să vedem Ieri ce... eram așa obosită de la școală, m-am plimbat prin tot Brașovul
cu ghiozdanul meu cu cărți, cu busul, singură. 2 ore. N-am găsit nimic, am văzut în fiecare magazin. Sunt mândru că nu ai mașină la scară și că nu ai nevoie de mașină la scară. Adică ești ok să mergi cu autobuzul pe aici în distanțele astea mari, ești ok să mai mergi și cu alți oameni, să te cuplezi și cu mai ții un Bolt, mai ții un Uber, o chestie de genul ăsta. Și sunt mândru și de părinții tăi că te cresc în felul ăsta, adică așa independentă și să te descurci cu autobuzul mai ales. E ok, ești fată mare. Place? Da, foarte îmi place. Că plăcente. Deci nu ți-aș lua mai mult de atât, știi? Uite, Nu, e genul perfect, ăsta. e perfect. Și uite ce fain îți stă. Nu, e chiar îmi place foarte tare. Știi? Îți fac uneori. Dar vreau foarte finuț, din ceva, știi? Ce zici, bunii? Foarte frumos, foarte frumos, chiar frumos. Aici. Foarte frumos. Da, ce frumos. Și am revenit. Vrem să facem lipiile de tortilla. Acum, noi avem o rețetă de la prietenii noștri, George și Daniel. Sunt din America și ei au rețeta asta de aproape 10 ani de la cineva care o are de la o bunicuță din Mexic. Acum e cam întortocheată Deci rețeta. e sigură treaba? E sigură, pentru că este originală din Mexico. Să vedem dacă ne iese și nouă. De acolo provine și tacosul, da? Avem varianta de a lua lipiile din Lidl sau din hipermarketuri. Și adevărul e că le-am și luat, în caz că nu ne iese. Le-am luat, o să vă arătăm și cum se face, cum se taie practic, dar încercăm să facem și lipiile acasă. Am pus... Noi am mâncat versiunea asta cu lipii făcute acasă Da. și nu se compară. Așa. Da? Deci prima dată vom pune făina într-un bol, o să vă lăsăm și rețeta în descriere. Apropo, noi facem rețeta la Thermomix, dar foarte bine o să puteți să faceți rețeta după instrucțiunile pe care vi le lăsăm în descrierea acestui video. Puteți să faceți de mână. Practic ce face Thermomix-ul este să frământe în locul nostru. Noi am pus toate ingredientele în Thermomix și am dat funcția frământare sau manual, înseamnă că pui toată făina într-un bol, pui sare, pui praful de copt, după care le amesteci foarte, foarte bine, faci o găurică în mijloc. Ca să iasă așa ca un mic vulcan. Exact, și torni uleiul de măsline. După care începi să flămânți, să tot amesteci, Câte un pic, așa. și după aia pui apa caldă, care trebuie să fie caldă, câte un pic, iar cam aproape o cană, ceva de genul e, sunt 180 de mililitri. 180 de mililitri de apă caldă, pe care o pui în mijloc și după aia începi să frămânți până Acum, să eu nu știu exact de ce trebuie apa caldă, Probabil dar că e o reacție cred acolo. că asta e șmecheria cu apa caldă. Bun. Noi ce facem acum? Le punem toate în bol și dăm funcția frământare, da? Hai, iubi, Stai adu-mi să-ți apa aduc caldă. apa caldă. Prima dată amestecăm uleiul cu făina și cu sarea și cu praful de copt, ce am pus mai devreme. Să punem asta pe Și după ce se omogenizează puțin, după aia o să adăugăm apa caldă. 2 minute de frământare. Să vă mai zic o treabă, eu am pus și făină integrală. Jumătate. Mai zi așa, mă, Și am pus praf de copt fără gluten. Nu Băi. contează. a stricat rețeta. Mă, de o perioadă încoace am început să cumpărăm și pâine integrală și cu maia și astea și am observat că ne pică foarte bine, nu doar la digestie, ci la piele în general, la... da, Bamza tot avea mâncărimi, chestii și eu la fel, piele, aveam dermatite și așa și am observat o diferență extraordinar de mare de când mâncăm făină integrală. Și dacă nu aveți chef să faceți tot aluatul acesta sau sunteți pe grabă și vreți doar să faceți ceva rapid, puteți să folosiți piadine și să vă arăt cum să le tăiați ca să fie mici. Luați un pahar, eu am luat pe ăsta care are circumference, cel mai mare. Gura mare. Și apoi mie mi-e cam 4, cred, dacă nu mă înșel, dintr-o piadină. Nu e cel mai econom că rămâne uneori rest și până la urmă nu e cel mai ok, dar când nu ai altceva, este chiar ok. Ați înțeles ideea? Ies cam așa.
A ieșit chiar foarte fain. Acum o las să se odihnească. 10 minute. 10 minute, da? No, deci, dragilor, și mâncarea trebuie să se odihnească apă-i noi. Deci să nu ne rupem cu munca. Guys, ca o mică paranteză, avem niște produse care urmează să vină de la pefoc.ro. O plită faină, un mofir și un grătar multifuncțional, așa, cu un focar de foc și cu stensile, cu chestii. Și abia așteptăm să gătim împreună acolo. împreună. Împreună cu pefoc. Da, eu voiam să zic că o să fac eu. O să vin cu tot felul de idei și cu rețete acolo la autobuz, la autobuzul Baraca. Și Dar eu vreau până e să gata, vă prezint carnețelul meu cu rețete pe care le-am descoperit și pe care le-am notat aici pentru că vreau neapărat să le repet. Am aici chifteluțe cu sos de pui. Sunt superbe. Cele mai bune pe care am mâncat în viața mea. Și aluatul ăsta o să-l pun sigur aici, carnețe. Acum haideți să vă arăt cum fac salata. Deci încep cu roșii. Deci cele mai bune sunt roșiile, cea mai bună legumă. fruct. Ne-a testat. Așa, hai. Și apoi aici ai nevoie de răbdare, să tai toate roșiile. Ne trebuie câte grame? 350 de grame Asta de e cașcaval. după cât de mult cașcaval vreți să aibă, cât de cheesy vreți să fie. Așa, și o să-l radeți. Voi îl radeți sau... Bănuiesc că folosiți în cașcavalul blender. mexican este de un anume fel. Eu am mâncat tortilla, tacos și așa mai departe, exact în Mexic, acolo original. Și am mai mâncat și prin Europa și am mâncat și în America, am mâncat și prin alte părți și cu copiii pe unde au mai zis ei, dar nu are legătură cu ăla original. Produsele lor sunt cum sunt. Acum noi încercăm să facem cum credem noi și să ne apropiem cât de mult putem. Intenția mea nu era să fac nimic autentic, mexican sau din astea, nu știu ce zic mama cu tata, eu era ce-mi place la gust, adică nu știu, n-am gustat niciodată autentic, nu știu cum e, eu fac ce-mi place și le numesc tacos. Am pus aluatul la căldurică pe șemineu. Da? Bun. Tu ce vrei? Ai spălat pe mânuțe? Da. Acum? Da. Ia, să Ia, dă să miros. Ia. Da, Da, s-a spălat. Acum o să tai ceapa mărunțită, cât de mică, adică... Ceapa e ca o despărțire. Adică? Elisa plânge de la ceapă. Gen nu plânge, lăcrimează. Nu e lăcrimat, e durere intensă. E vreo șmecherie la tăiat avocado? Da, trebuie să-l tai pe jumătate. Așa, bun. Apoi După aia să îl nu-l desfiletezi. trageți. Faci Îl așa. desfiletezi. Așa, bun. Ai un avocado. Și Da. strategia mea e ori așa sau ori așa. Bă, Oh. cum? Ai strategia ta? Da. Și numai ăsta avocado. Uite, dacă l-ai tăiat puțin prea greșit, eu... First things first, vă spălați mâinile prima oară. Jomai. Ok, hai să ne focusăm. Deci cu o lingură Scobești. îl scobești. Ok, și îl iei tot de pe învelișul lui. Îl dai jos. Pe coajă. După aia tai niște mărar și pătrunjel, cam pe tot. Nouă ne plac verdețurile și punem mai mult. Următorul pas este să punem ulei de măsline și Și pic sare. de cap de amza. Eu nu mai pun alte condimente, că mi se pare suficient. Taste test. E ce trebuie? Ok, ok. Deci este extraordinară. Salata asta aș mânca-o și goală. Acum lasă să o mâncăm plină. Plină de carne și de tacos. Carnea marinată. Hai să o scoatem. Ia că am adus carnea. Asta marinată. S-a îmbibat cu... Ce s-a îmbibat? Cu de toate. Cu usturoi, cu... Ia.
Ok. Ce miroase a usturoi. O să mirosim a usturoi 3 zile. Ia să-i aduc o tigaie soției mele. Vrea să facă lipile de tortilla. Nu știu dacă știți vlogul nostru cu Vorbim ca în desene animate. Și el este tatălui lui. Îl știți? Nu, tatălui lui vorbea un pic altfel. Afară este o vreme groasnică și cred că tatălui lui ar fi zis, cum zice în desene animate. Da. Pe vremea mea făceam plajă pe vremea asta. Exact. Hai să luăm plasticul ăsta. Eu zic să-l protejăm puțin. Mulțumesc, dragule! Chiar acum mă ocup de el. Trebuie să faci acum niște biluțe destul de mici. Iubita mea soție, să știi că nu trebuie să pui ulei deloc în tigaie. Este suficient ulei în aluat. Trebuie puțin. Nu, asta e rețeta. Eu aș spune totuși să punem puțin, o picătură. Nu, așa mi-a zis Daniel că nu se pune ulei. Da? Hai să vedem, că atunci dacă punem ulei, iese nan. Știi că le-ați uleiate tare. Ok, bun. Nu, facem Deci, cum se face. Happy birthday to you for daddy's birthday. Urmează ziua ta mai întâi, după aia Daddy's birthday. Împărțim acest aluat în biluțe. 12 biluțe. 12? Da. Numai 12? Da. Bun, și acum, dar nu cred că ne iese așa multe. Crezi tu? 12. E prea mic. Păi de nu cam puțin 12. Trebuie să vă punem și rețeta aia cu mai multe. 6, sunt 6. Împărțit la 6 3, ori 2, 4, 12. Sunt 6, 1, 2, 3, 4, 5. Da, mă. Era bine ce. Iartă-mă, e bine, gata. Și acum în 2. Da. Nu că am pus, vrem să fac în 3. Deci, o biluță. 2 biluțe. Bun. Și acum Și nu, ai zis că nu trebuie ulei? Nu? nici măcar prima. Așa am auzit că astea sunt instrucțiunile. Până acum îmi place ce văd. Iese bine. Scata aia se topește, știi? Băi, nu e bine, poate îl spargi, Doamne ferește. Gata! Gata! Ok, a mai rămas de făcut doar carnea pe care o voi face eu. Ia uite-l, ia uite puiulețul, ce frumos e gătit, ce bine miroase. Mai puteți să mai răbdați? Hai, închideți video-ul acum, treceți la cumpărături, luați din descriere rețeta, nu mai așteptați după noi să fie gata. Treceți la treabă, faceți și voi. Stați pe pace, dați drumul la hotă doar. Ca în Mexico! Apropo de Mexico, mi-aduc aminte, Melissa, odată când mi-am cumpărat un tacos pe stradă. Știu. Și atât de bun părea. Și era o fleică mare de carne așa și m-a întrebat de care vreau. De la. Și am zis, de ăsta. Mă, când a băgat femeia aia odată mâna în carne, avea niște unghii mari așa, cu mâna, cu unghiile. A luat, a smuls din carne. Unghiile? Cu unghiile, și după aia le-a pus în tigaie, era atât de încisă tigaia, a prăjit tot, am zis, bă, o fi murit tot acolo. Acum punem tot puiul înapoi în tigaie Da, e aici. și luăm sosul rămas de înainte, bucățile de sos roșu, de roșii. Da? Hai, bagă-l. Și punem. Apoi mai condimentez cu ce crezi tu că mai e nevoie. Adică la noi o să mai fie nevoie probabil de sare și mai vedem ce mai punem. Ce ai băgat acolo? Din nou, Melissa, după cum zicea, ei îi place să mai adauge usturoi, chiar dacă tocmai a adăugat mai devreme Mie îmi place o căpățână de usturoi. Mamă, ce bine arată! Îmi vine să plâng cât de bine arată. Suntem gata de asamblare? Vreau să vă aud! La cucaracha, la cucaracha.
Da, bine. Haide. Ok, vă fac un demo cum se face unul, ca noi după să putem să facem mai multe și să mâncăm. Ok. Deci, luați taua asta. E o diferență destul de mare. Deci, bem. Bem. Punem aici. Da. Da? După. Punem niște queso. Stai, după pun asta ca să se topiască. Deci aveți grijă că se pune capacul acolo, da? Ca să se facă abur și să topească cașcavalul deasupra. Și după aia pui compoziția și pac, le-ai împăturit și este gata tacosul. Avem și o lămâie. Trebuia mai mult, da. Trebuia mai mult, da. Ne luăm farfuria și după ce s-a topit, după cum vedeți, luăm, o scoatem. Ce bine arată! Ia uitați cum s-a topit el queso. El queso, los quesos. Iubirii mei, După punem salata de roșii. Ce tacos, ia bă. Haideți să încercăm. Încercăm, ia uite, îl facem pachetel acum. Ce bine arată, man. Oh, ce queso. Și continuăm tot așa. Mai luăm câte o bucățică de lipie. Mai punem niște queso aici peste. Și punem înapoi capacul. Deci este efectiv o bunătate. Ia uite la el cât de bine este. Ce tacos, originales. Sau cum se zice pe spaniol. Ce sunete. Extraordinarhes. Ideea e că nu este nesănătos. Știi? Dacă stau să mă gândesc, mă bucur foarte tare că am făcut din făină integrală și cu puțin de făină 650, nu din aia chiar goală de nutrienți. Și nu e neapărat nesănătos. Știi? Este cărnița, dacă este o cărniță sănătoasă, crescută ok de pui. Queso. E ok? Queso, dar ce e queso? Că nu înțeleg ce. Cașcaval, mă, în spaniolă. Ah, cașcaval, ok. No, și cașcavalul, dacă e un cașcaval bun, adică toate ingredientele trebuie să fie de calitate, să fie cât de neprocesate, așa. La al treilea. Ma. Vezi că ăsta e ultimul. Al treilea și ultimul. Nu cred că mai pot să o mănânc pe a patra. Sper. Și sperăm, ai mâncat suficient. Tata 3, eu 3 și ar mai mânca una. Da. Îți mulțumim că te-ai uitat până la final. Acesta a fost vlogul de azi. Ne vedem curând la un nou vlog. Dacă îți place rețeta, dă-ne un like, un comentariu dacă tu crezi că ar fi trebuit să punem altceva în rețetă. Și dacă cumva o postezi, vezi că trebuie să ne dai tag. Și dacă nu ești abonat la canalul nostru, nu uita să ne dai un subscribe, abonare. Și algoritmul îți va recomanda vloguri de la noi mai multe. Ne vedem curând. Pa, pa!